și asta limbată și astăzi o să vă arăt cum să luați Incident pe Counter-Strike 1.6. În primul rând intrați pe Opera, pe ce program vreți voi. Dați download Incident CS 1.6. Așa. Asta e primul. Aveți aici tot ce vă trebuie, deja l-am instalat, eu să-l șterg. Dați aici download și aveți aici sticker-urile de la ca să-l activați. La revedere! Și nu uitați de like, subscribe și coment.